A fost o zi neagră astăzi la Timișoara. Copilașul de numai 3 anișori și mama lui, care au pierit în blocul groazei din complexul studențesc din cauza unei deratizări ilegale, au fost conduși pe ultimul drum. Zeci de oameni, printre care rude, cunoștințe, dar și oameni care pur și simplu au auzit de povestea lor, au venit să le aducă un ultim omagiu și să fie alături de tatăl îndurerat care a pierdut ce avea mai scump, copilașul și cea care avea să-i fie alături toată viața. Doamna, dacă intra în magazin, nu exista să nu-i băiețel. Indiferent câți bani avea, băiețelul era pe primul loc. Deci își iubea enorm de mult copilul. Și era o adevărată mamă. Încerca să suplinească lipsurile pe care a avut ea, să nu aibă și copilul ca Eu o cunosc de foarte puțin timp, dar da, categorii da. Deci încerca să-i ofere la copil tot ce a lipsit ei. Eu așa am văzut-o ca o mamă iubitoare. Pe lângă soborul de preoți care a venit să oficieze slujba de înmormântare, a venit și mitropolitul Banatului, care cu greu și-a putut stăpâni lacrimile. Așezăm sub țărână să răsară în veșnicie doi trandafiri. Unul înflorit și celălalt îmbobocit. Astăzi, în biserica noastră, am prăznuit momentul când Sfinții Părinți Ioachim și Ana a dus-o pe fiica lor, Fecioara Maria, de 3 anișori, au dus-o la templul din Ierusalim. Astăzi, o mamă își duce fiul cu ea în împărăția lui Dumnezeu. Și-a luat și fiul cu ea, nevoind să lase povară nimănui. N-a vrut să lasă în grija nimănui și a spus: Doamne, de m-ai chemat la Tine, lasă-mă să-mi iau și pruncuțul cu mine. Ne vom duce peste câteva clipe să-i semănăm, nu să-i îngropăm, ci să-i semănăm sub glia noastră românească și să răsară 2 trandafiri în împărăția cerurilor. În viața mea m-a păzit Dumnezeu și n-am avut o asemenea ocazie să petrec spre cer o mamă cu pruncul în brațe. Doamne, scutește-mă ca în câte zile voi mai avea să nu mai am parte să duc la mormânt mamă cu pruncul în brațe.
Tatăl micuțului, abia ieșit din spital, cu sufletul sfâșiat de durere, nu s-a deslipit de la căpătâiul copilului și al soției. În aceeași situație a fost și fratele femeii care, sfâșiat de durere, a spus jurnaliștilor că nu este normal ceea ce s-a întâmplat și că nu își dorește altceva decât să facă dreptate. Odihnește-i ca un viitor de oameni. Povestea este cu atât mai tristă datorită faptului că Crina, mama copilașului, nu a avut o viață prea fericită. Ea a trăit mai mult pe stradă, neavând familie, neavând prieteni, decât o soră care și ea a părăsit-o în urmă cu ceva timp. Totul a fost trist în viața Crinei până când l-a întâlnit pe Tudor, soțul ei, s-au mutat într-o chirie și au găsit amândoi de muncă, se înscrisese inclusiv la școală și l-au făcut pe micuțul Darius. Era o mamă exemplu și fericită, își dorea să devină ceva în viața asta pentru ca copilașul ei să nu ducă viața pe care a adus-o ea, spune una dintre cele care i-au fost profesoare la școală. Am cunoscut-o pe Crina de când avea 10 ani, când cerșea la semafor și am întrebat-o ce vrei să-ți dau. Eu eram în mașină cu copiii mei și mi-a spus dă-mi o carte. Și asta m-a impresionat foarte tare, pentru că viitorul a făcut ca să pot să o ajut să își continue studiile mult mai târziu, în ultimii 2-3 ani, la a doua șansă. Crina a fost un copil al străzii, care a avut identitate spre deosebire de alți copii fără identitate ai străzii. Pentru că nu știu dacă știți, dar foarte mulți copii ai străzii nu au cărți de identitate. Nu există. Așa a fost și sora Crinei. Și cunoscând-o și pe ea, pe Ana Maria, a durat până când, atunci când a murit, la 19 ani, să reușim cu Crina, care atunci avea 17, să o îngropăm. Crina a trebuit să meargă să o recunoască. Crina a avut o viață extrem de dură și întotdeauna a fost socotită un paria. Era socotită ca cineva în afara societății și întotdeauna a fost o luptătoare și a dorit foarte mult să se integreze în societate, să aibă o familie, să aibă un copil, să aibă o meserie, să își termine școala, pentru că Crina era o fată deșteaptă. Și am ținut la ea ca la un copil sufletesc, așa cum au făcut-o și colegii mei din clinică. A venit de foarte multe ori la noi, întâi singură, apoi cu familia ei și cu Darius, care a fost lumina vieții ei și rațiunea ei de a trăi, bucuria ei, prin care a trecut această fată, despre care pot să vă spun că s-a născut la 8 martie, de ziua femeii. Deci, pe lângă toate nedreptățile vieții ei, să îi fie cupată atât de brutal, exact în momentul în care se integrase în societate, în care își termina școala, în care avea o meserie și în care avea o familie. Și întreb cum este asta posibil în secolul 21, în capitala Banatului, ca astfel de substanțe care nu sunt controlate, care sunt extrem de toxice, să poată să fie folosite cu atâta indiferență și nechibzuință. Nu pot decât să mă plec în fața Crinei, care prin moartea ei transmite un mesaj autorităților care ar trebui să înțeleagă unde se află România acestui secol și să tragă concluziile necesare și măsurile care trebuie luate pentru ca să trăim în Europa, așa cum zicem că o facem din 2007. Vă reamintim că în acest moment în spitalele din Timișoara se află 10 de persoane internate din cauza deratizărilor ilegale făcute de o firmă din Timișoara. Și în aceste momente o echipă de specialiști din cadrul armatei de la București face cercetări și măsurători în blocurile în care s-a efectuat deratizarea și dezinsecția cu substanțe toxice interzise.